Salut! Dacă titlul ăsta ți-a stârnit interesul, presupun că te-ai întrebat cel puțin o dată, bă, care-i treaba cu chestia asta străină de pe corpul meu? Cam așa ceva. Hey, what happened? Să lăsăm mecul și să trecem la chestii ceva mai serioase. Când vorbim despre țesutul adipos, trebuie menționat faptul că se împarte în două categorii, țesut adipos alb și țesut adipos maro. Țesutul adipos maro este mult mai puțin întâlnit la adulți. El se găsește în general la sugari, iar odată cu dezvoltarea organismului începe să se diminueze. La adulți, țesutul maro se poate găsi de obicei în zona spatelui, a cefei, a umerilor și de-a lungul coloanei. În mare parte, acest țesut se ocupă cu termogeneza. Mai simplificat, se ocupă cu producția de căldură a organismului. Bagă lemne în foc să ne țină de cald. Pe de altă parte, țesutul adipos alb se întinde prin tot corpul și probabil ăsta este cel pe care îl detestăm, mai ales atunci când se plictisește și își propune el să ne dea cântarul peste cap până ce dăm psihic. Ca de exemplu, această femeie ce decide să spargă cântarul la propriu. Ne place de el sau nu, țesutul ăsta are și rol de glandă endocrină. Practic, ajută la producția de hormoni, printre care se numără estrogenul, dar și leptina, ce are legătură cu sentimentul de saturație după ce ai mâncat. De asemenea, unul dintre cele mai fascinante lucruri este că organismul folosește acest țesut alb ca pe un depozit de energie din care se alimentează. Dar mare atenție! Stochează energie sub formă de țesut adipos. Așa că, atunci când consumăm mai puțin decât alimentăm, cu timpul, depozitul ăsta devine o mare hală de care ne va fi foarte greu să ne debarasăm. Dar e ok, atâta timp cât este ținut sub control și nu ne îndopăm cu fast food și tot felul de dulciuri cumpărate de poftă. Țesutul adipos alb se poate găsi sub două forme, așa numita grăsime viscerală și cea subcutanată. Grăsimea viscerală este cea internă, ce o găsim pe organe, gen stomac, ficat. Run. Mulți sunt de părere că acesta este tipul periculos de grăsime, dar asta nu înseamnă că cea subcutanată nu vine cu chestii nasoale, având în vedere că ăsta este motivul pentru care te afli aici. Acesta este stratul de grăsime ce se găsește sub pielea ta. Și relativ creează o barieră între tine și lumea din jur, în funcție de cât de multă energie ai stocat în depozit. Un lucru interesant este că bărbații și femeile depozitează în proporții diferite această cantitate de energie. În general, bărbații au un procent mai scăzut de grăsime decât femeile. Poate că pare o glumă că spun asta, având în vedere că am început această discuție cu două glumițe puțin obraznice, dar femeile sunt mult mai importante decât bărbații. Ok, gata. Fără să mă consider feministă, ceea ce vreau să spun este că e foarte dificil pentru o femeie să crească un copil ce include nu doar naștere, dar și asistență, ce costă în medie încă 500 de calorii pe zi. Astfel, organismul femeii decide să stocheze mai multă grăsime și să o consume mai lent. Pe lângă diferența nivelului de stocare a grăsimii dintre cele două genuri, putem observa și locațiile diferite unde organismul decide să depună, acțiune ce este controlată hormonal. În general, organismul bărbatului tinde să depună în zona abdominală, de aceea obișnuim să vedem bărbați slabi cu așa numită burtă de bere. Pe de altă parte, organismul femeii tinde să depună pe șolduri, coapse și fesieri. Ar mai fi multe chestii de spus din punct de vedere științific, dar propun să ne oprim aici pentru a evita starea profundă de plictiseală și bla bla blauri. Acum că știm aceste lucruri, propun să facem o simplă analogie. Gândiți-vă la organismul uman ca la o mașină. Bine, acum poate fi vorba de un Ferrari sau un Tico. Dar ce e mișto aici este faptul că ține de noi dacă ne transformăm Tico în Ferrari sau invers. Ok, deci mașina pentru a se deplasa din punctul A în punctul B are nevoie de combustibil. În cazul organismului nostru, combustibilul este păpica. Mai precis, carbohidrații, dar despre alimentație o să vorbim cu o altă ocazie.
Din nefericire, organismul nostru nu este limitat la o anumită cantitate de combustibil, iar rezervorul său se află sub piele și se mărește pe măsură ce este alimentat peste necesarul zilnic de consum. Așa că dacă tu-ți faci full zilnic și ții mașina în parcare aproape tot timpul, o să-ți cam explodeze cauciucurile. Simplu, mănânci mult, te miști puțin, te îngrași. Știu, foarte trist, dar acesta este procesul natural al organismului. Și nu trebuie să fim surprinși când produsele minune și dietele miraculoase recomandate de vedete sau antrenori închipuiți ce vor să vă vândă vise, pur și simplu nu funcționează. Nu există scurtături cu rezultate aproape instante. Este nevoie de timp și răbdare pentru a trece prin acest proces de slăbire. Practic, dacă ai trecut printr-o perioadă de 3 luni de sedentarism și alimentație excesivă sau incorrectă și ai acumulat 10-15 kg în plus, vei avea nevoie de cel puțin aceeași perioadă de timp și efort pentru a inversa procesul. Rezultatele se obțin prin determinare, perseverență și ambiție. Așa că, oameni buni, trebuie să fim realiști. Persoanele ce vând vise și companiile ce îi sponsorizează fac abuz de naivitatea noastră și de faptul că nu înțelegem sau nu vrem să înțelegem simplitatea chestiilor ce țin de noi și ceea ce ne înconjoară. Astfel, companiile acumulează sume uriașe de bani ce sunt apoi investiți în campanii publicitare și studii științifice plătite menite să îndoctrineze și mai mulți oameni cu scopul de a face și mai mulți bani. Sper că v-am fost de folos. Aștept opiniile voastre în secțiunea de comentarii. Vă pup, ceau!